Salutare, dragii mei! Sunt Mirela Matescu, profa de vin, iar astăzi alături de noi avem în pahar exclusivismul absolut, rafinament și eleganță, vin spumant la superlativ, șampanie. Șampania sau vinul de Champagne este un vin spumant produs prin procedee specifice regiunii Champagne din nord-estul Franței. În baza mai multor tratate internaționale și legi naționale, majoritatea țărilor limitează utilizarea termenului de șampanie la vinurile produse în exclusivitate în această regiune viticolă delimitată exact. O suprafață de 32.000 de hectare, o regiune în care 44 de localități sunt cunoscute a produce Premier Cru, iar 17 produc Grand Cru, adică o treaptă superioară de calitate. Șampania a fost inventată de Pierre Perignon, călugăr la abația Haute-Vier, în centrul regiunii Champagne. El este primul care a studiat procesul fermentării secundare în sticlă și a apreciat frumusețea irepetabilă a bulelor perlante de dioxid de carbon. Prin fermentarea secundară se înțelege că ambele fermentări la care este supus vinul au loc în sticlă, da, cea care ajunge la noi acasă. Descoperirea de către Perignon a șampaniei pare să fie totuși mai mult un accident. Potrivit unei legende, vinificatorul ar fi fost luat prin surprindere de o pocnitură puternică atunci când destupa o sticlă de vin. Părintele și-a dat repede seama că vinul, care din anumite motive nu a fermentat suficient până la îmbuteliere, odată cu sosirea primăverii și a creșterii temperaturii în pivniță, vinul a început să fermenteze din nou în butelia deja astupată, devenind astfel spumant. Șampania este o băutură modernă care nu a existat înainte de anii 1600. Ea a devenit băutura preferată a curților regale, faima ei crescând tot mereu, iar după 1800 se naște o adevărată industrie de producere a vinurilor spumante. Majoritatea gastronomilor și somelierilor sunt de părere că șampania, sau vinurile spumante în general, constituie cea mai generoasă ofertă gustativă în asociere cu preparatele culinare. Este singurul vin recomandat de la aperitiv până la desert. Cea mai utilizată asociere este cea cu icre negre și stridii. Boucher-Perret este o casă în Champagne, cu 30 de hectare de vie bătrână. În cazul ăsta, găina bătrână chiar face ciorba bună. Viță de vie cu peste 30 de ani, pe unele parcele chiar și de 60 de ani. Am găsit casa Boucher-Perret și în faimosul ghid Gomillot, ediția din 2014, unde chiar șampania noastră de astăzi primește de la profesioniști 15,5 puncte dintr-un maxim de 20. Pentru șampanie putem folosi fie un pahar de tip flută sau un pahar normal pentru vin alb, mai ales când este vorba de o șampanie ca aceasta care a stat la maturat 4 ani de zile în sticlă. Aromele acelea au nevoie de spațiu să iasă, să ne cucerească. E adevărat însă că și fluta are eleganța și prestanța ei. Acum, după cum preferă fiecare. Este fină, este clasică, este subtilă. Chardonneul oferă blendului finețe, eleganță, cremozitate și aciditate. Pinot Noirul aduce la masă fruct, structură și corpolență, iar Pinot Meunier rotunjește și echilibrează. Producătorii nu se grăbesc, îi lasă timp să devină o licoare cu adevărat magică, lăsând sticlele la învechit între 4 și 10 ani înainte de a le comercializa. Are note evoluate de cozonac, unt, miere și acompaniază orice fel de mâncare. Mie personal îmi place dimineața, lângă o omletă savuroasă pregătită de el. Merge și seara, în loc de cină. Orice moment este bun pentru șampanie, fie că este acasă în tihnă sau cu o ocazie specială. Deci, nimic mai simplu, dragii mei. Pentru răsfăț exclusivist, la mama.ro adăugați șampania în coș, iar apoi sunt sigură că găsiți voi ocazie să o desfaceți. Sante!